Bună seara, numele meu este Trâmbez Alexandra Maria, fac parte din grupul 1309 și astăzi o să vă prezint proiectul meu despre analiza economică a României. Economia României a devenit o economie de piață odată cu adoptarea Constituției din 1991. Conform acesteia, statul este obligat să asigure libertatea comerțului și protecția concurenței loiale. În economia României acționează așadar legea cererii și a ofertei, la baza căreia se află proprietatea privată care trebuie protejată și garantată. Starea actuală a economiei în context global. În lumea economică, România se află într-o poziție intermediară în comparație cu alte țări precum cele din Uniunea Europeană, Statele Unite și China. Înainte de pandemie, economia creștea, având o rată solidă de creștere a produsului intern brut și fiind susținută de investiții străine și de consumul intern. Dar, odată cu pandemia, activitatea economică a scăzut semnificativ. Acum, economia începe să se redreseze, dar nu la fel de rapid ca înainte, iar această redresare poate fi influențată de evoluția pandemiei la nivel global și de politica economică adaptată. Aici am prezentat informații despre produsul intern brut din anul 2022. Mai găsisem și un tabel, dar nu m-a lăsat să-l inserez aici. Așadar, România a avut o creștere economică de 5,2% în primele 3 luni ale anului față de trimestrul anterior. Arată datele publicate de Institutul Național de Statistică. Față de același trimestru din anul 2021, produsul intern brut a înregistrat o creștere cu 6,5%, atât pe seria brută cât și pe seria ajustată sezonier. Economiștii BT arată că, conform celor mai recente prognoze macroeconomice, economia națională ar putea crește cu dinamici anuale de 3,2% în 2022, 4,3% în 2023 și 4,5% în 2024. Deficitul bugetar și datoria publică. Pandemia a generat cheltuieli suplimentare pentru guvern în domenii precum sănătatea și sprijinul pentru întreprinderi și cetățeni. Ca urmare, deficitul bugetar s-a mărit. Cu toate acestea, Banca Națională a României a menținut datoria publică sub control relativ în conformitate cu criteriile impuse de UE. Totuși, România înregistrează un deficit comercial, ceea ce înseamnă că importurile sunt mai mari decât exporturile. Datele de la Eurostat arată că această discrepanță a crescut în ultimii ani, ceea ce poate fi o preocupare pentru economie. Rata inflației, aici am inserat un tabel până la ianuarie 2023. Potrivit Guvernului Băncii Naționale a României, Muguri Sărescu, estimarea de inflație pentru sfârșitul anului 2024 este de 4,2%. În 2023, inflația medie anuală este proiectată la 9,7% înainte de a încetini până la 5,5% în 2024. Economia României ar putea să înregistreze o creștere de 2,5% în 2023 și de 3% în 2024, în timp ce rata inflației se va situa la 9,7% anul acesta și 5,5% anul viitor, adică anul acesta 2023. Șomajul, ocuparea și migrația. Șomajul în timpul pandemiei. Rata șomajului a crescut din cauza concedierilor și a reducerilor de personal în multe sectoare economice. Cu toate acestea, odată cu reluarea activității economice, rata șomajului a început să scadă treptat. Ocuparea. Înainte de 2019, adică înainte de pandemie, rata ocupării era destul de stabilă, cu multe oportunități de angajare în sectoarele construcțiilor, industriei și serviciilor. În prezent, odată cu revenirea activității economice, se observă o creștere a numărului de locuri de muncă disponibile. Migrația. România este cunoscută pentru migrația forței de muncă, cu mulți români plecând în străinătate în căutarea unor oportunități de muncă mai bune. Această migrație poate influența disponibilitatea forței de muncă și economia. Și acesta este ultimul slide. Vă mulțumesc pentru vizionare.